Stimate Doamne, stimați Domni, domnilor, mulțumesc. Deja am trecut și de faza de plăcere și de obișnuință. Iată, colaborez cu AB+, cu echipa domnului Mintiriciu de foarte mulți ani, chiar de la prima ediție. Am șansa asta pentru că personal, așa vă spun, sunt ieșean. Bună parte dintre noastre cunoașteți. Acum îmi desfășor activitatea în București, la o companie mare, poate cel mai mare producător de vopsele și termoizolație din România. Iată că în România se poate face treabă bună și la Iași. Am fost foarte atent la mesajele personalităților care ne-au vorbit și care ne conduc viața economică și politică în această zonă. Mulțumesc, chiar aveam nevoie de încurajări, nu pentru că suntem speriați, ci pentru că personal consider factorul mediatic și lipsa de decizie sunt cele mai grave elemente care ne pot afecta și mai puțin așa numita criză financiară, economică sau ce-o fi ea. Trebuie să vă transmitem și noi un mesaj, domnilor. Mediul construcțiilor este pregătit să facă față la așa ceva. Dacă bine cunosc, construcțiile au fost primul ramură sau între primele ramuri care s-au privatizat după 89. Deci am trecut prin multă tranziție, o să depășim și pe asta. Și consider personal de asemenea că a miza pe constructor este o alegere extraordinară, este calul câștigător, pentru că s-a dovedit factorul de multiplicare chiar există, poate coagula foarte multe resurse, în special cele umane, pentru că până la urmă pentru noi facem ceea ce facem. Putem discuta multe detalii despre ceea ce suntem noi constructori sau ce putem face. Eu cred că o să depășim aceste perioade dificile. Avem și soluții. Este adevărat, trebuie să închidem cât mai multe cercuri, nu să lucrăm izolat pe verici individuale din acest lanț trofic. Și de aceea consider că factorul local este extrem de important. Se poate face treabă bună pe plan local, nu trebuie neapărat să așteptăm centru. În altă ordine de idei, vreau să vă spun că Deco Professional, compania pe care o conduc, este o companie în grup Poliglot Ordachim, acționăm la nivel regional în România și Bulgaria și experiența noastră este clar dovedită și este un factor important pentru toți partenerii noștri care vor lucra, în special în domeniul reabilitării termice. Toți constructorii cred că au ce lucra în următorii 10-15 ani, deci vă invit pe fiecare dintre noastre să fiți pregătiți și să vă bazați pe faptul că aveți o experiență importantă. Eu vă doresc succes dumneavoastră, organizatorilor, mulțumesc de asemenea compania Plus că ne-a invitat să fim parteneri, vom fi în continuare pentru că am ales și noi parteneri puternici și vă doresc o participare bună și afaceri profitabile anul acesta. Vă mulțumesc! Mulțumim. Îl invit acum pe domnul Florin Mintiriciu, director general al companiei AB+ Events, în calitate de organizator la acest eveniment. Doamnelor, domnilor, stimați invitați, bună ziua! Am ascultat cu atenție mesajele de antevorbitorilor mei și m-am bucurat la discursul domnului primar Nechita, care a avut, din punctul meu de vedere, un mesaj politic, cred că un discurs poate chiar politic, din punct de vedere clar că statul va interveni și va susține acest sector economic al construcțiilor. Un sector economic care este într-o, să spunem, o cădere liberă sau este din ce mai grav afectat de criza economică care se vede din ce în ce mai bune. Dacă nu am recunoscut în decembrie sau nu am recunoscut în noiembrie că România este și va veni criza economică, astăzi auzim mesaje, nu mai avem o creștere de 4%, nu mai avem 1%, vom avea -3%, eu cred că vom avea undeva la -4-5%. Vor fi, nu un an, ci cred că vor fi în jur de 2 ani de criză economică pentru sectorul construcțiilor, un sector care nu a fost afectat sectorul construcțiilor, ci foarte mult sectorul imobiliar, developerul imobiliar, sectorul imobiliar aflându-se într-o gravă dificultate. Am aflat și am înțeles și un mesaj din partea excelenței sale Constantin Simirat vis-a-vis de finanțare.
Dacă băncile nu vor înțelege să financeze, să sprijine sectorul construcțiilor, să dea drumul la creditare, vom ajunge în scurt timp să mișcăm puținii bani care avem între noi. Dar dacă statul a făcut primul pasul, a adus bani, încearcă să-i plaseze într-o economie liberă și concurențială, sigur că limitele pe care le are la dispoziție pentru a susține acest sector. Eu mă bucur pentru că noi suntem o companie care primim zilnic în jur de, să spunem, 100-200 de întrebări prin operatorii pe care avem despre cum merge piața construcțiilor în România. Oamenii au fost panicați, oamenii au fost speriați în lunile decembrie, ianuarie, februarie, despre ceea ce se va întâmpla, au fost preocupați masiv de afacerile dumnealor. Acum lucrurile încep să fie reale, este criză, fiecare trebuie să-și gestioneze banii pe care are și mai ales aș transmite un mesaj acum din punct de vedere comercial, să nu uitați totdeauna să nu mergem numai pe bani, ci să avem grijă totdeauna de piață, să fim cu ochii în piață, pentru că această piață puțină cât a rămas, fiecare trebuie să-și ia o bucățică din ea. Cei care nu vor fi atenți în piață, care nu vor avea mesaje atenție către consumator, părerea mea este că vor avea de pierdut în scurt timp. Acum ierarhiile se mișcă, practic cei care erau mari pot să devină mici, cei care erau mici pot să devină mari. Criza este un teritoriu liber pentru toată lumea din acest moment. Eu vă mulțumesc pentru această expoziție, mulțumesc companiilor care au înțeles să promoveze în această perioadă de criză, sunt 120 de companii prezente aici la Iași. Practic este o expoziție mare, ținem cont că poate la Vămescu s-au prezentat 210 companii acum 3 săptămâni, la Iași sunt aici 120. Vă mulțumesc în mod deosebit, aș dori să aud și prezența domnului vicepreședinte al Consiliului Județean Suceava și domnul vicepreședinte al Consiliului Județean Iași. Vă mulțumesc și noastră pentru prezență, vă mulțumesc tuturor celor care au venit aici alături de noi și declar deschisă cea de-a 13-a ediție într-un an de criză, cea de-a 13-a ediție Camix. Vă mulțumesc! În numele companiei Abebus Events, țin să mulțumesc încă o dată partenerilor de eveniment, partenerul oficial Camix 2009, Deco Professional de la Policolor, partenerul local Nagev Structuri Metalice, partenerul local Camix Iași 2009,